Conceptul multisenzorial folosit de Bonus în această campanie include, pe lângă utilizarea de vizualuri generoase, difuzoare de aromă tematică, precum și de coloană sonoră asociată brandului Bonox. În acest fel, Bonox 2 într-1 reușește să creeze o imagine completă despre avantajele utilizării brandului în noua formulă. Acum la stația de metrou Eroilor, în imediata vecinătate a stației Bonox, multisenzoriale Bonox, care comunică în cadrul acestei campanii vizual, auditiv și olfativ. Aflat într-o zonă de trafic intens, această stație creează o imagine completă potențialilor consumatori despre caracteristicile noului detergent Bonox. Viața-i frumoasă când suntem doi, trăim un vis frumos, toată lumea e